Salutare, prieteni! În acest videoclip ne vom juca Steel Brain Rot, da! N-aveți cum să n-auziți de Steel Brain Rot. Toată lumea a auzit de Steel Brain Rot. Toată lumea a auzit. Ei bine, eu nu mă consider bun, da? M-am ieșit ăla. Eu nu mă consider bun. Și mi-l fură, bă, pe Sanzi al 0, mă. În fine. Și... Nimălă ăla, nici nu l-am văzut acolo. Fii atent la el. Fii atent la el, măi, cât sunt aici. Toți vor să mi-l fure. Bă, dar ia gata, mă. Mai ușor. Bombardilo. Bă, terminați. Da, și în acest videoclip vreau să... Bă, dar lăsați-l în pace. Vreau să vedem ce Brain Rot... Bă, mi-a furat aici ceva. Mamă, ce nervanță, doamne. Du-te, bă, de aici. Du-te. Du-te, că de-mi dai o palmă, eu îți dau o meduză, na, ține. Îți dau și-o de asta în ea, na, zi, ce mai faci? Zi! Serios acum, tu îmi furi aici mie, nu o să te văd. Cum ajungi tu la mine? Vreau să te văd. Mamă, dacă mai fură ceva, eu ies din joc și intru pe privat. Mamă, că de nervanță. Deci acum eventul ăla cu Yin Yang și... Mamă, ce e asta? Și... Mamă, ce are băiatul ăsta? Și mi se pare OP, că acum au fost party-ul. Opa, stai să-i fur ceva la băiatul ăsta, că poate are. N-are nimic, fain. Stai că intru pe ascuns. Așa, să vedem dacă are ceva. Tot nu are nimic. Spunem aici ceva, că dacă vine ceva bun. Bă, da gata, cât mi-l mai furați pe urâtul ăla. A, ce faci, băi? Na, ies din joc. Deci se pare că dacă nu intru pe server privat, nu se poate altfel. Ăștia nu mă lasă în pace. V-ați văzut și voi ce era acolo. Păi nu știu de ce pe serverul ăsta nu este Yin Yang eventul, că era pe celălalt server, care era un server public. Ăsta face 20 de... Cel mai bun carnet momentan ăsta, dar am avut o vampira capucină și am băgat-o la mașinăria aia, la Fuse Machine, la vrăjitoare aia, la Witch Fuse. Și mi-a dat ăsta, e foarte enervant. 250 de mii pe secundă face și ăla care l-aveam eu, vampira capucină, făcea aproape 1 milion, că avea buntația de Yin Yang, deci da. Și acum, noi ar trebui să intrăm la party, pentru că la party... Hai mă, că eu totuși vreau să intru pe public. Uite, și aici pe public văd că este Yin Yang-ul. E ciudat că pe privat nu este. Asta e cam ciudat. Legendary intru. Acum vine Legendary. Acum vine... au venit deja. Dar miticele legendarele nu sunt bune. Brain Rot God și... Bă, la gata, bă, cum ați intrat în bază? Domnule frumos... Tu chiar vrei să ne batem? Nu cred că mi l-a furat. Ai de cap, mi-a reușit să mi-l fure. O reușit. Mamă, a reușit. A reușit. Bă, îl furăm înapoi. Bă, unde e? O dispărut. Na, și acum vreau să vorbesc cu un prieten ca să facem, după ce fac clipul, ca să facem ritualul ăsta cu Bombardilo. Cam 3 Bombardilo. Trebuie să facem ritualul și trebuie să fac și rebirth, vedeți, cu girafa. Asta, doar că îmi trebuie foarte mulți bani și dacă ăștia tot îmi fură brain rot-urile, eu nu mai pot să fac bani. Și asta e nașpa. Totuși, cea mai bună modalitate ar fi să furăm ceva. Na, bun. Ce-au ăștia în bază? Oh my god. M-a blocat. A intrat unul pe server, ăla ce are, oare? În bază. Bun. Hai să-i furăm la ăsta ceva, că eu mă pricep foarte bine să fur. Să facem așa. Ăsta în bază și n-ar trebui să fie. Așa ne strică planul. Un frico, naba nu, un rhino. Chiar dacă nu-i bun rinocerul ăsta, îl furăm. Stai că intru în bază acum, că mai încolo nu se poate. Pa băiete. Acum mai punem o turetă și ăsta îl furăm, am zis, da? Bun. Bun, ăsta îl furăm.
Și când vine, îi dau o meduză de asta, așa. Și n-are nicio șansă, înțelegeți? Du-te, mai urâtule! Mamă, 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 pa, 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 frumoșilor! Hai, furați, furați toți! V-am zis că mă pricep. Bun, hai, furați toți, bravo, bravo, sunteți buni! Mamă, mamă, toți o furați! Mamă, mai fur încă unul, dacă reușesc. Nu cred. Băi, fur doi! Ba, băiete! Doamne, cât de slab e, doamne, da, dacă reușesc încă unul. Ai! Hai că îi dau meduza repede. Îl fure iarăși. Reușesc, mă zic că reușesc. Unde-i? Dă tureta mea în el, dă tureta în el. Oh, ai, mamă, ce i-o dat. Mamă, mamă, mi s-a deschis baza. Vai, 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 vai. Mamă. Cumva este cineva la mine în bază? Nu este nimeni, ce bine. Bun, și acum doar trebuie să facem bani ca să... Bun, hai să-i aducem pe rinocerii la etaj. Aici sunt mai ușor de furat. Eu zic că și ăștia de jos îmi fac niște bani, că sunt mulți. Opa, ce are ăsta? Slabe, mă. Ceva, hai să intrăm pe alt server, hai să încercăm tot felul de servere până când dăm de cineva foarte bun. Ceva Brainro Godor sau ceva mult mai... What? Na, uite, perfect. Job, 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 sahur, ăla-l fur, deci ăla îl fur. Job, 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 sahur, voi vedeți cât face. Mamă, mi-a dat. Mie mi-a dat. Eu pus și aia. Asta nu e bine, asta nu e bine, asta nu e bine, asta nu e bine. Ok, meduza la toți, că e alertă totală. Mamă. Na, nu mi-a ieșit planul. Și tot dă aia în mine. Nu, mamă, a ieșit. O ieșit. E slab. E slab băiatul ăsta. Da, băi, hai să încercăm atunci să intrăm pe mai multe servere până când dăm de un server bun. Văd că ăștia nu sunt prea buni, sunt cam slab băieții. Hai să-i fă la ăsta, chestia asta. Ăsta, că ăsta e... Bine, nu-i bun, dar... Mai dă niște bănuți. Ce s-a întâmplat? Mă, what? Bun, hai să încercăm alt server. Mi-ai dat tu albina, mă, băiete. Ok, deci am tot încercat, dar nu prea dau de conturi bune. Numai contul ăsta l-am găsit. Adică numai serverul ăsta l-am găsit. Nu prea dau de nu prea dau de servere bune. Am tot încercat, dar nu știu, nu sunt, nu știu. Nu prea sunt, cred că, oameni buni acum pe joc. Dar mai colectăm aici niște bani, mai ne închidem baza. Am mai găsit încă un rinocer. Hai să-l furăm pe o din ăsta. Chiar dacă nu e prea bun, e cam cel mai slab Brainro God, cred că, da. Hai să vedem ce are ăsta la etaj. N-ai nimic. Este cel mai mult de pe server? Stai să văd. Da, cel mai mult de pe server la rebirth-uri. Că și la bani. Nu fura că nu-i frumos. Cred că îl ducea la mașinărie. Da, bună ziua! Dar mi-l dai mie pe Glorbo... Mă, ce? Mi-l dai mie pe Glorbo Frutodrilo cumva? Dar-ți mulțumesc mult. Aoleu. Mamă. Mai făcut praf. Să facem și o clonă ca să creadă că e ăla. În timp ce... Ce faceți mai aici? Am crezut că asta e baza mea. Oh my god. Bun, hai să intrăm în bază. Trebuie să facem aici o chestie. Scuze, băiete. Dar a trebuit. Asta AFK? Stai, să mă asigur că nu e clonă. Da, asta AFK. Perfect. O ding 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 dun. O ding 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 dun. O ding. O ding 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 ding. O ding ding dun, băi, băiete, serios. Serios acum se... What? Ăsta are 3 bombardilo. Furăm unul. Furăm unul, că... Hai, bă, cred că baza mea e deschisă, Ioi. Repede, închide-o. Hai, mamă. Ok, am furat un bombardilo, crocodilo. Bun, ce vrei, mă, băiete, mă, lasă-mă în pace. Nimă, că tot îi fură ăștia din bază. Vreau și eu, mersi mult. Ești foarte de treabă, băiete. Mamă, dacă reușesc să mai fur încă unul.
Doamne, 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 cât de slab poate să fie băiatul ăsta. Ok, și am ieșit din joc. Bun, și cam ăsta a fost episodul de astăzi. Am reușit să furăm câțiva rinoceri, am reușit să furăm câțiva bombardilo, crocodilo. Dacă v-a plăcut, uitați să dați like și subscribe. O să mai facem clipuri de stil obrero pentru că este foarte fain jocul. Și noi ne vom auzi data viitoare. Pa, pa!